la Bârlad la Vaslui, dacă ar fi să-l faci după drumul care îi, ar trebui să-l faci în 2 ore. Dar noi ne încadrăm că trebuie să ajungem la curse, trebuie să ajungem la program. Mașinile cad zilnic, ba bucșii, ba pivoți, ba câte și mai cât. Drumurile sunt sub orice critică. Mai dăm câte o groapă, ne luăm de cap, dăm capul de geam și noi singuri. Șeful ne ia la turică iar rulmenți, iar bucșii, iar pivoți. Nici restul vasluienilor nu sunt mai încântați de starea drumurilor din județ. Păi dacă o iei Bârlad, Vaslui Bârlad, trebuie să faci numai slalomi, dacă o iei la stânga la Crasna, tot la fel. Rău, de la fostul ASV Treșoaia până la intrare în Berezeni nu mai puteam discuta. Dacă mergi pe Banca Șulete, Murgeni, Teroare, am pus telescoapele și pivoțe cu buș cu tot acum în 20 decembrie și acum trebuie să schimb iar. Nu prea bune. Acum, după ce s-a topit zăpada, au apărut multe gropi. Oricum, lasă de dorit în Vaslui. Sunt rele. Reprezentanții Consiliului Județean susțin că au început deja o serie de lucrări pe drumurile cele mai grav afectate. Am declanșat lucrări pe drumurile județene, acolo unde ne permite vremea și timpul. Având în vedere temperatura ridicată, ne-am apucat de plombat pe drumul Dragomirești-Puiești-Bârlad. Facem trotuarele pe drumul de la Crăceș-Murgeni. Consiliul Județean a anunțat că la jumătatea lunii aprilie va demara lucrările de modernizare a drumului european 581.